Hai, dai și urcare! Hai pe acolo, mai încolo! Urcă pe asta, hai! Dacă îi dai pietră la o pătură. Sus de tot acolo! Deci poate! Să nu vină peste! Poate vin cap. Mă cac pe mine. Da, dracu! Ce-i mă viteza asta, ești animal? Eu puteam la 40! Că ăsta l-a dat cu 40 la oră. Dar și-a rupt capul. Hai, ia uite pe acolo, că-i crimă, băga mea și pula. Doamne, cum e pe acolo. Haide mă, urcă acum! Da, dracu, nu vezi. Ăsta nevede, nepustiște, pula mea. Ianc, urc! Aoleu, ia uite viteză, bă. Nu o să. Nu o să facă merge drept. Exact în curba asta veneam și exact când am luat stânga să ieșim la șosea, ne-a rupt acolo. Și călca pe tine? Da, mă, să fii pe mine idiot. Ce într-o curbă. Ce să frânezi, măi, fără frână? Da, păi, când a descoperit eu frână. Dar nici acum nu pot să folosesc frâna aia, că mi-e frică să se piciorul ăsta.